Ați făcut o interpelare? Am și interpelare, da. Și telefon pentru audiență. Uitați-vă și noastră pe fișa mea de senator. Am sute de interpelări. Uitați-vă noastră pe fișa de senator și o punem la cameră. Ce vedem interpelare. Vreți să stăm acum o jumătate de oră să caut printre sutele de interpelări? Am sute, doamnă. La finalul mandatului. Am sute de interpelări. Bănuiesc că la final de mandat nu se. Vă rog frumos să vă uitați dumneavoastră. Sincer, deci chiar nu îmi place chestia tendențioasă. Doamne, haideți să vă spun ceva. Cu ce sunt tendențioasă? Sunteți foarte tendențioasă și vă spun un lucru. Ca musulman, nu aveți dreptul să-i cereți unii creștini să spună crezul. Nu, doamnă. Eu când vin și vă răspund. Da? Dacă vreți, sunteți la un click distanță, intrați, vă rog frumos, și căutați dumneavoastră printre sutele mele de această informație extraordinară. Da, nu e extraordinară. Că România a trimis oameni pe frontul de luptă din Ucraina, că acolo sunt oameni care au murit. Dumneavoastră mi-ați spus că l-ați informat pe ministrul apărării, după care v-am întrebat cum l-ați informat. Să iasă și să spună public de aceste lucruri. Mi-ați spus că a avut loc un telefon cu asistenta și că ați făcut o interpelare. Și v-am rugat să-mi arătați interpelarea. Vă rog să căutați dumneavoastră, pentru că eu nu am cum să-mi caut acum pe acest telefon interpelarea, cu tot respectul. Deci mie mi se pare deja un atac josnic la adresa mea și o iau ca pe, nu știu, așa. Vă rog frumos să-i puneți pe toți invitații pe care aveți aici să vă caute, mai ales domnul Simion, câte interpelări a făcut. Vă rog frumos, pentru că cel puțin am muncit ca senator și chiar nu permit să fiu bătaia de joc animal. A fost făcută pe data de aprilie. Să se uite, întrebări, interpelări adresate prim-ministrului, că sunt pe 3. Către Natalia Invătără, ultimul mesaj. Nu e adevărat, sunt și întrebări și interpelări adresate prim-ministrului. Vedeți că sunt 3 rubrici. Da? Întrebări, interpelări și interpelări adresate prim-ministrului. De-aia vă spun, sunt sute. Către... Să caute în toate. Către domnul Oprea, da? 5 martie către domnul Rafina. Și 7 noiembrie 2023 către? Să caute inclusiv la întrebări și interpelări pe la prim-ministru, că nu știu la care dintre ele a fost depusă. Pe ministru sau prim-ministru? Dacă l-am pus și pe prim-ministru primul și pe urmă pe ministrul apărării, că eu nu fac numai către unul, uitați-vă la toate, vă rog frumos, și vedeți la care am trimis la Ministerul Apărării. Pentru că au fost trimise. Sigur în 2024? 2023-2024 am trimis non-stop, doamne, eu am sute de interpelări, nu-mi spuneți mie când. Căutați, că sunteți jurnaliști, că la alții n-ați căutat. Păi nu, dumneavoastră ați spus. Da, au fost și în ultimele săptămâni. Da, au fost și în ultimele săptămâni. Deci ultima interpelare, spun colegii, către Nu, doamna, n-a spus că e ultima. 23 aprilie 2024, renunțarea la subele finanțe. Doamne, v-am spus că aveți câteva sute de interpelări. Vă rog frumos să le căutați. Sunt 26 de interpelări. Nu, doamnă, sunt interpelări. Și 72 către prim-ministru și întrebări. La toate trebuie să se uite, pentru că numai pentru mine toate sunt interpelări. Bine. Este raportat la cine este primul pus, iar dacă ai și agenții și alte departamente, se consideră întrebare. Asta este diferența. Am notat. Vă rog să le căutați, că sunt. Credeți-mă că sunt. Bine, și dacă nu vom găsi? Nu există așa ceva, doamnă. Nu există. Nu există așa ceva, doamnă, cum să nu le găsiți, pentru că eu am muncit. Pe deosebire de ceilalți pe care i-ați invitat, eu am muncit și lumea știe, pentru că eu le-am citit în plen. Eu le citeam. Eu port în discuții. Că am trimis soldați în Ucraina. Da, am trimis soldați în Ucraina, așa e, și sunt morți mulți acolo. Plus că sunt morți foarte mulți români din Ucraina care au fost trimiși pe front. Da? Doi la mână, mitropolitul Jar este bătut măr, i-au spart capul, pentru că nu li se permite românilor să creadă în NATO, Dumnezeu. România e în război acum direct. Păi dar cum să nu fie, doamnă, în momentul în care antrenezi inclusiv ăștia piloții pe avioane care pornesc în Ucraina și cu ele se atacă teritoriul Rusiei? Vorbiți cu un militar să vă explice. Nu mai vorbesc, că am vorbit suficient în această seară cu dumneavoastră. Nu, doamnă, vorbiți cu un militar. Și nu vă supărați, ca jurnalist ar trebui să știți ce înseamnă. Mai diverse. Da, eu cu știu siguranță multe. Știu, cei care vă urmăresc au concluziile lor multe Foarte deja până bine acum. să aibă concluziile lor. În pandemie. Știu că le citesc tot timpul în pandemie, doamnă.